Salutare tuturor! După cum v-am promis în episodul cu Worldcraft, o să vă prezint acea construcție mare pe care am început-o. Da, ultima dată plantam. Ce-i cu porcul ăsta? Pedeapsa este moartă. Nimeni nu iese din țară. Wow, sper că mi-a dat. Este tare că mi-a dat și el o cărniță tare. Poate. După cum v-am zis, aici sunt și niște scări. Pe partea cealaltă la fel. Care este o construcție mare. Încă nu știu ce o să fac aici. Însă cred că va fi ceva super tare. După cum știți, această lume este infinită. Eu am construit casa foarte aproape de spawn. Spawnul m-a spawnat. Stați să vă arăt unde m-a spawnat. Acum m-a spawnat acolo. În copacul acela. Întotdeauna e bine să te duci aproape, să faci o casă aproape de spawn. Faci o casă aproape de spawn. Ca să, în caz că te mori sau nu știu, așa, punem cărniță, cartofi, am mulți cartofi, deci cartofii sunt foarte mulți. Dar am adunat un steak de cărbuni și l-am pus aici, să-l am mereu, în caz că prăjesc carne sau... Pentru că aici este un cufăr cu mâncare și chestii de la zombie.